voi juca Minecraft și voi arăta lumea mea cam răcit. Asta e casa. Am luat-o de pe YouTube, casa asta. Am făcut-o de la un videoclip. Vă arăt interiorul. Încă unul dintre sunetele alea care s-aud la intrare pe lume. Cam ciudate. Cam horror sunetele. Aici am bucătărie. Niște chestii care nu prea le folosesc. O floare, niște chestii pentru facem. Pânză de păianjen, nu mă întrebați de ce. Bine, hai că vă răspund de ce e colorat. Mai de mult pusesem un mod de Crăciun, dar precum Crăciunul și-a mutat în modul. Așa. Aici am dormitorul cu niște chesturi, am niște cărți și cu o lumină. Aici am prima terasă din față. Următoarea terasă de aici, poate. Și mă voi arunca ca nebunul, așa. Aici am o arenă de luptă. Dacă vă întrebați cu cine să mă lupt, păi mi-am făcut contul Microsoft și mă joc cu verișoara mea. Păi cam am vrut să vă fac un tur și cam atâta. Poate vom face videoclipuri când mă joc cu ea, cu Maria, așa o cheamă. Nu știu, bine, ne vedem data viitoare. Pa!